Transportatorii revin în piață pentru a cere majorarea tarifelor. Circa 400 de participanți vor ieși miercurea viitoare în fața clădirii Guvernului pentru a protesta. Ei sunt nemulțumiți că reprezentanții Ministerului Economiei și Infrastructurii nu le examinează solicitarea privind majorarea prețului călătoriei la 92 de bani per kilometru. Într-un anunț pentru presă, aceștia spun că vor veni în centrul capitalei cu autobuzele. Din acest motiv, traficul rutier pe bulevardul Ștefan cel Mare va fi blocat miercuri 11 decembrie în perimetrul pieței Marii Adunări Naționale. Transportatorii cer modificarea tarifelor de câteva luni. După ultimele întruniri cu reprezentanții Ministerului Economiei, s-a semnat un acord care urma să-i determine pe operatorii de transport să ceară un preț mai mic. Ultimul protest al transportatorilor a avut loc în data de 9 octombrie. Atunci, 500 de curse au fost suspendate câteva ore.